decret al președintei Republicii Moldova, în temeiul articolului 98, aliniatul 6 din Constituția Republicii Moldova, al articolului 26, aliniat 1 din legea cu privire la guvern, se numește domnul Andrei Spânu în funcția de ministru al infrastructurii și dezvoltării regionale și se invită pentru depunerea jurământului. Jur să-mi dăruiesc toată puterea și priceperea propășirii Republicii Moldova, să respect Constituția și legile țării, să apăr democrația, drepturile și libertățile fundamentale ale omului, suveranitatea, independența, unitatea și integritatea teritorială a Moldovei.